Salut! Dragi mei prieteni, memoria nu este doar mentală, este și emoțională, și fizică, și motorie, pentru că învățăm gesturi, mișcări, cuvinte, experiențe, învățături, exerciții, cursuri și ne folosim de acestea ca să ne trăim viața. Ce vreau pentru voi astăzi este să creștem nivelul memoriei noastre și să ne folosim de acest instrument al minții până acolo unde zi de zi putem absorbi ceva din realitatea noastră, din viața noastră, și să putem folosi mai târziu încât să ne fie mai bine, să fim mai fericiți, mai iubiți sau mai iubitori și să facem din această capacitate a memoriei un instrument cu care să ne jucăm și cu care să lucrăm și cu care să învățăm cât mai mult, cât mai bine. Despre ce este vorba? Să-i dăm drumul! Dragii mei prieteni, memoria are niște capacități pe care noi nu le folosim la un nivel intens, profund, pentru că nu suntem obișnuiți și nu exersăm și nu antrenăm. Ce vreau pentru voi astăzi este să vă dau 5 exerciții și idei pentru dezvoltarea memoriei. Pentru că am încredere foarte mare în voi și știu că dacă faci aceste exerciții, memoria voastră o să se îmbunătățească și își va crește capacitatea de absorpție, de înregistrare a lucrurilor pe care le faceți în viață și din ele puteți învăța mai mult încât să nu mai uitați lucruri și să fiți capabili, să fiți joviali, bucuroși și cum vreți voi să fiți mai departe. 1. Pentru dezvoltarea memoriei, autosugestia este o fascinantă stare pe care o punem în cuvinte mentale sau în cuvinte verbale și cu ea putem să hrănim memoria față de ceea ce facem. Dacă ne sugerăm că memoria noastră este bună și că rețin ce fac astăzi, rețin ce fac acum, rețin ce citesc, memorez ce citesc, memorez ce vorbesc cu acest om, memorez ce am trăit astăzi cu acest om, atunci dublez sau triplez, depinde de câte ori sugestionez mie însumi această stare și o zidesc în mine, o fac să rămână în mine și mi-aduc aminte mai mult de ea. Autosugestia, din păcate, nu este folosită la capacitate maximă pentru că de multe ori considerăm aiurea lucrurile, avem opinii, păreri și în loc să înregistrăm înăuntru, noi dăm păreri în afara noastră și așadar pierdem acel fenomen și aruncăm memoria deoparte. 2. Repetați, dragi prieteni, de 5 ori în 3 luni ce vreți să învățați. Dacă vreți să învățați pentru master sau pentru o lucrare de diplomă sau pentru examenul auto sau orice vreți să învățați, repetați acea informație de 5 ori, fie o dată fixă sau un an fix sau o informație într-o structură mai mare. Repetați-o de 5 ori în 3 luni, la interval de o săptămână, de 3 săptămâni, de o lună jumate, de 2 luni și de 3 luni, în așa fel încât să numărați de 5 ori și ea se va înregistra înăuntrul vostru și a 6-a oară o veți ști pe de rost. 3. Experimentează prin simțuri. Memoria noastră, cum vă spuneam la începutul videoului, este și emoțională, și motorie, și instinctivă și fiecare funcție noastră are memoria ei individuală, particulară, proprie și noi dacă reținem doar mental suntem limitați. O să observați că cele mai înalte trăiri pe care noi le aducem aminte sunt din copilărie sau din cele mai frumoase momente din viață care sunt trăiri, emoții, sentimente, afecțiune. Acestea sunt cele mai rapide, cele mai intense, cele mai profunde și cele mai înalte pe care un om le poate avea în viața lui și pentru ele muncim. Când experimentezi prin simțuri sau vrei să înveți să memorezi prin simțuri, atunci folosești plexul solar să memoreze și determini sau generezi o stare față de ceea ce vrei să memorezi. Dacă vrei să memorezi un pasaj dintr-o carte, atașează-te de acel pasaj ca și cum te îndrăgostești de la acea energie care apare când te îndrăgostești de un om, să o investești în acea energie pe care o pui în acel pasaj și îl memorezi și o să vezi că astfel capitolul emoțional înregistrează, captează și absorbe mult mai mult din ceea ce este în exterior. 4.
stai în cap. Sună așa un pic yoghin, este un pic yoghin, dar statul în cap aduce mai mult oxigen și sânge și automat toată zona asta a creierului nostru este mai mult încărcat pentru o anumită perioadă de timp și este predispusă să memoreze, să capteze mai mult din exterior. Alte exerciții de respirație, că dacă nu poți sta în cap sau dacă nu vrei să stai în cap, poți expira și da capul pe spate și se duce oxigenul către creier și o să vezi că ești mai lucid, mai clar deodată și pentru anumite ore, depinde cât de des faci, captezi mai mult din jur. Dacă poți să faci asana yoghină, să stai în cap, o să vezi iarăși că memoria ta începe să aibă, să fie mai largă, să capteze mai mult. Și 5. Folosește asocierea și imaginația voluntară. Și asocierea voluntară și imaginația voluntară. Dacă vrei să reții ani, de exemplu, Ștefan cel Mare, 1457-1504 a domnit, asociezi cu faptul că Columb în 1492, care în aceeași perioadă a descoperit America, asociezi cu faptul că a început renașterea, faci mai multe asocieri pentru acel eveniment și îți imaginezi cum a mers Columb acolo, cum Ștefan cel Mare se bătea cu otomanii și tot așa. Și făcând mai multe asocieri, informația se înscrie și se zidește mai mult înăuntrul tău și o să vezi cât de capabil ești să memorezi după. Dragii mei, aveți 5 elemente, 5 idei pentru o memorie mai bună. Ce este important este să reținem împreună că memoria mentală sau rațională este limitată și când ne folosim și memoria emoțională, ea completează toată ființa noastră și aduce cele mai înalte lucruri înăuntru nostru dacă o folosim mai des. Și acestea două, combinându-le ca memorie, memorez ceea ce gândesc, vreau să obțin din jur și memorez ceea ce vreau să simt sau ceea ce îmi place să simt acum cu voi, când vă privesc, atunci aceste două stări combinate formează un întreg și mai mare înăuntrul meu care aduce o stare mai înaltă pentru mine, mai bună pentru mine, mai eficientă pentru mine în memoria mea și în prezentul și în trecutul meu, evident. Să vă fie de bine!